un joc bun, cred eu, o victorie meritată. Ne-am creat destul de multe ocazii în afara celor 3 goluri. Ne bucurăm că a marcat din nou Coco și că au mai marcat și alți jucători, Iza și Rădescu astăzi. Felicit jucătorii pentru victorie. Am văzut că ați scris că îmi felicit mereu jucătorii. Da, îmi felicit mereu jucătorii pentru că nu e ușor să joci pe căldură, să depui efort, să alergi 90 de minute, dar merită, când merită să fie felicitați, merită. CS Mioveni e neînvinsă de 5 etape. Echipa din Argeș a strâns 11 puncte și se anunță o nucătare în Liga a doua. Adevăr, suntem mulțumiți de modul cum am înțeles să facem faza de apărare și cum o facem. E îmbucurător că a mai trecut încă un joc și n-am luat gol. Ne dorim să ducem acest lucru cât mai mult, dar la fel de bine e important să și marcăm goluri, nu doar gol. Și să suntem de conceptul că toată echipa trebuie să facă față de apărare și la fel cu toată echipa încercăm să atacăm.